am lăsat șura lui Pătru și am dat fuguța în oraș. Am coborât, că șura e puțin mai sus față de tot ceea ce înseamnă vulcan. Și asta pentru că, ați văzut, există o colaborare foarte frumoasă între șura lui Pătru și locația de aici din oraș, Trilogy. Și am zis, de ce nu? Hai să vă arătăm și ce înseamnă un restaurant foarte bine pus la punct aici în Vulcan. Unde mai pui colac peste pupăză, am prins și zilele orașului Vulcan. Chef, voie bună, lume multă și luați de privit Trilogy-ul cât de bine știe să-și facă treaba. Vizionare plăcută, Trilogy este gazda noastră. Lângă mine, omul care deține locația, omul care a gândit totul, omul care a pritocit și a pus cap la cap ideile și într-un final a ieșit ceea ce, iată, noi descoperim astăzi, Trilogy. Întâi de toate, hai să facem cunoștință cu cine stăm de vorbă. Alexandru Gheorghe Ile este numele meu și reprezint restaurant Trilogy împreună cu echipa mea și, cum ați putut constata și dumneavoastră, lucrurile pe care am reușit să le facem noi aici. Hai să vorbim despre Trilogy. Am văzut sus la șura lui Pătru, acolo la Simo și la Leo, parte din preparatele pe care tu le poți oferi tuturor, atât lor cât și aici clienților locației. Hai să vorbim de locație, hai să vorbim de ce capacitate, cine a amenajat-o atât de frumos. Te rog. Ideea a pornit undeva în 2018, dețineam spațiul în care se desfășura activitatea restaurantului Trilogy. Rămăsesem la un moment dat fără chiriaș în acest spațiu și atunci un amic pe numele lui Andrei, care este și bucătar la noi în restaurant, zice, ar fi o idee bună și cred că o locație acolo ca și restaurant e potrivită. Da, exact. Și atunci, încet, noi am pornit de la o idee mult mai mică, în ideea în care noi am vrut să facem un fast food, ceva doar o chestie așa de încercare și hai să vedem cum e. Și în momentul când ne-am apucat de lucru efectiv, ideile au început așa să se deruleze, să vină una după alta și am ajuns la ceea ce este astăzi restaurant Trilogy. Perfect. Ce capacitate? Capacitate undeva la interior la 70 de locuri și pe timpul verii cu terasă mergem undeva la 85 de locuri. Trilogy-ul vine și cumva impune un trend în ceea ce înseamnă ideea de a avea o astfel de locație aici, cel puțin pe zona Aninoasa, Vulcan, Lupeni, Uricani. Nu cred că există o a doua locație de genul acesta cu acest concept pe care tu l-ai avut. Din câte știu eu, nu. Mai sunt unele care se apropie, dar din câte știu eu și din informațiile mele, nu este o altă locație de genul acesta. Deci ești pionier. Aș putea spune că da. Perfect.
Ce se întâmplă de obicei, cum se întâmplă lucrurile în weekenduri? Nu știu, te întreb, pentru că în zona, București și în alte orașe mari, genul ăsta de locații, în weekenduri, vine lumea, servește masa, dar spre seară lucrurile încep să se miște puțin, cu un DJ sau cu o muzică puțin dată mai tare și cumva încep să se pregătească pentru ieșeala în cluburi, etc. Da, și la noi sunt câteva evenimente de acest gen. Încercăm cu o seară folk, încercăm cu diferiți invitați. Drept e că nu este foarte, foarte des, dar pe cât ne permite programul și clienții, ne adaptăm așa în funcție de zonă, de sezon, de toate încercăm să venim și noi cu asemenea evenimente. În principal, pe timpul zilei, într-adevăr, sunt o parte din clienți care vin servesc masa. Pe seară se animează mai mult, iar pe weekend, începând vineri, sâmbătă, duminică, este un trend din ăsta în care începe lumea să iasă mai des. Burgeria sunt senzație, o să-i vedeți, plus ai achiziționat de curând o chestie, o minune de, să-i spunem grătar, dar este cu totul altceva. Este o plită de fontă pe care se gătesc burgerii, acești smash burger pe care încercăm să-i facem de seară. Sperăm să ne iasă așa cum ne dorim. Rețeta, într-adevăr, este o rețetă pe care o tot îmbunătățim de la an la an. Acum am ajuns undeva, să zic, aproape de 90% din ceea ce ne dorim ca și rețetă, dar, într-adevăr, burgerii sunt renumiți și toată lumea ne laudă acești burgeri. Și negreșit, au ce să laude pentru că arată incredibil și extrem de gustoși. Hai să și vedeți câteva imagini cu ceea ce înseamnă plita și burgerii respectiv, pentru că omul ăla de acolo care a stat, pe numele lui Andrei și cu mine. Deci el e acel Andrei. Da, el este acel Andrei. Da. Să vedeți cât a muncit Andrei, alături de el, cot la cot și desigur Șoni, și care, să vă spun sincer, au făcut aproape 100 și ceva de burgeri aseară. Șoni, felicitări pentru tot. Felicitări pentru colaborarea cu Șura lui Pătruc, cu Leo și cu Simo. Ați făcut o treabă împreună excepțională. Faceți în continuare o treabă excepțională. Duceți-o mai departe și arătați-le tuturor că se poate, chiar și în zona asta pe care mulți, repet, nu o văd cu un mega potențial turistic și din fericire chiar are potențial turistic zona asta. Să fim noi sănătoși și să trăim cât potențial are zona asta. Bravo, Șoni! Mulțumesc tare mult și mă bucur că ați ajuns în vulcan și ați descoperit vulcanul și cu ajutorul vostru te vor descoperi și alții vulcanul. Ăsta a fost micul nostru popas, ca să zic așa, în zona vulcanului. Ați văzut Șura lui Pătru, acolo Leo Simo. Am coborât și în vulcan să vedeți că lucrurile se întâmplă frumos chiar și în oraș. Am avut norocul să prindem zilele orașului. Super seară, artificii, lume multă, super atmosferă și totul s-a întâmplat, cel puțin pentru noi, aici, în incinta locației Trilogy, care ne-a fost gazdă. E o zonă superbă. E o zonă pe care vă îndemn să veniți, să o descoperiți. De aici, înspre Urican, Câmpul lui Neag, ducându-vă, intrați în Parcul Național Retezat. Este o zonă absolut fascinantă. Hunedoara, în general, județul, are ce să vă ofere și ați văzut în ediția de astăzi.